Uite-l, mama. Cine mă mică? Hai să pupăm. Da. Cine-i băiatul, mama? Cine-i băiatul? Cine-i băiatul meu? Cine-i băiatul meu? Cine-i băiatul meu? Unde-i Blechiță? Unde-i Blechiță, mama? Unde? Unde-i Blechiță, mama? Unde-i Blechiță? Unde? Unde-i Blechiță? Unde-i Blechiță? Unde? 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 Unde? Unde-i Blechiță? Unde-i băiatul, mama? Unde-i băiatul? Unde-i băiatul meu? Blechiță? Unde-i băiatul, mama? Unde? Unde-i casi, Blechi? Unde-i casi? Unde-i casi? Unde-i casi? Unde-i casi, Blechi? Unde? Unde-i casi? Unde-i casi, cuța? Unde-i casi, mama? Unde? Unde-i mă casi? Unde? Unde casi, Blechi? Unde casi? Unde casi? Unde casi? Unde casi? Unde casi? Unde casi, Blechi? Unde casi? Unde casi? Unde casi, Blechi? Unde casi? Unde casi? Unde casi, Blechi? Unde casi, Blechi? Unde casi, Blechi? Unde casi? Unde casi? Unde casi? Unde casi? Unde casi, Blechi? Unde casi? Unde casi? Unde, mama? Unde? Încheie.